noaptea asta iarăși dau, iar mă îmbăt și fac ce vreau cu banii, fac ce vreau, da, da. Iar mă îmbăt și dau la fete, numai tancuri și pachete, tancuri și pachete. Bate vântul în față, eu n-am niciun chef de viață, o fi nimeni ce mai lume hoață. Unde-s prietenii mei, care chefuiam cu ei, o fi nimeni prieten de 2 lei. Rău cu șeful. Sunt deșteptul, primul pas îl fac cu dreptul, primul pas îl fac cu dreptul, nu degeaba îmi spune șeful. Tine jur, iubire, te iubesc de mor. Să rămână. S-a trăit. Cum ați ieșit după acolo? Doamne, că numai am zis că murim. Ce? Ați ieșit? Am dat Dumnezeu, cu voia lui, cu voia lui al de sus. Ce faci străine la poarta mea, dacă de acolo nu mai strică, vorbești degeaba, nu are rost, nici nu te cunosc.